După ce s-a luat de jucătorii naționalei, Gabriel Tamaș a devenit pădurar de ocazie. Fundașul i-a ajutat pe suporteri să planteze copaci. Spre rușinea mea, n-am știut nici eu. Da, mi stă foarte bine. Poate fi un agricultor, are un pomicultor. Da, adecvat, am văzut, da. Universitatea Cluj vrea să-și continue parcursul bun din ultimele 4 etape. Are 3 victorii și un egal. După succesul cu Turist, Șepcile Roșii au urcat pe locul secund în Liga a doua. Vineri primesc vizita Chiajnei și se gândesc doar la victorie. 4 puncte îi despar pe clujeni de liderul FCU Craiova. Noi ne dorim asta, e clar. E un început bun pentru mine, dar nu ajunge. Avem o cale lungă de bătut și, vedeți, clasamentul e foarte strâns. E nevoie să acumulăm puncte în continuare. U Cluj-Concordia Chiajna se joacă vineri de la ora 18.